Credincioșii din mai multe părți ale Italiei au avut vineri 17 martie 2023 bucuria să se închine la copia icoanei făcătoare de minune a Maicii Domnului de la Mănăstirea Hadâmbu. Odorul de mare preț a fost dăruit parohiei ortodoxe române Sfânta Muceniță Pelagia Montecatini Terme din protopopiatul Toscana I cu binecuvântarea în al preasfințitului Părinte Teofan, Mitropolitul Moldovei și Bucovinei și a preasfințitului Părinte Siluan, Episcopul Ortodox Român al Italiei, prin dragostea Arhimandritului Nicodim Gheorghiță, starețul Mănăstirii Hadâmbu. Delegația de la Mănăstirea Hadâmbu a adus Sfânta Icoană la Biserica Românilor Ortodoxi din Montecatini Terme spre slava lui Dumnezeu și spre cinstirea Maicii Domnului, care mijlocește înaintea tronului Preasfintei Trăimi pentru întreaga omenire. Într-o atmosferă de pace și de bucurie duhovnicească, soborul slujitorilor a oficiat taina Sfântului Maslu. Părintele Ioan Trandafir Bobârnea, protopop al protopopiatului Toscana I, a făcut referire în cuvântul adresat la importanța acestui eveniment istoric pentru ortodoxia românească din diaspora italiană. Am crezut că au trecut doar câțiva ani de la primul peregrinaj, prima vizită cu icoana pe care o avem aici în spate. Zic, 2 ani de pandemie plus 1 an, 2, că pare că au trecut 3-4 ani. Și părintele spune, nu, au trecut părinte 7 ani. De când a venit delegația de la Mănăstirea Hadâmbu aici. Ce repede au trecut ani. Și sunt dumneavoastră când trec repede ani, când totul este bine, când este echilibru, când este dragoste, când este credință, nu-i așa? Nu se simt când zboară ani. Iată, astăzi o întâmpinăm pe aceasta pe care o avem în față, o icoană foarte frumoasă, care aduce cu sine, cu siguranță, rugăciunile celor de la Mănăstirea Hadâmbu, a părinților care se roagă, nu cum ne rugăm noi, în sărbători și duminica, ci se roagă în fiecare zi, pentru că fiecare zi este rânduia de mănăstire, Sfânta Liturghie, Vremia, Cedrenia, Mezonoptica, și câte alte rugăciuni nu aduce Maica Domnului din România cu ea aici la noi, în Italia, la Montecatini. Nu pentru că Maica Domnului n-ar fi pretutindeni, este pretutindeni, este alături de Fiul ei, dar rugăciunile pe care le aduce de acolo, de la mănăstire, a părinților, așa cum am spus, a credincioșilor și a altora care poate au vrut să ajungă la Hadâmbu și n-au vrut să ajungă la Hadâmbu. Protosinghelul Iorest Goraș, secretarul Mănăstirii Hadâmbu, a menționat că este pentru prima dată când o copie fidelă a icoanei făcătoare de minune a Maicii Domnului cu ferecătură este oferită unei parohii. De asemenea, a vorbit despre minunile pe care Preasfânta Născătoare de Dumnezeu le săvârșește mereu prin icoana de la Mănăstirea Hadâmbu, dar și prin reproducerile aflate în biserici de parohie și de mănăstire. Prima minune vizibilă se întâmplă în zilele noastre în 1992, de nu contează, când în ochiul stâng la Maicii Domnului începe să izvorească Sfântul Mie. Mai târziu, în 1993, din numărul stâng la Maicii Domnului începe să izvorească Sfântul Mie. Și ceva mai târziu, în anii 1995-96, din mitra Mântuitorului, adică din corona împărătească Domnului nostru Iisus Hristos, a început să izvorească 3 izvorașe de sfârmire. Și începând cu același an, deseori, chiar săptămânal, a izvorit Sfântul Mie din această Sfântă icoană. Bineînțeles, pe vremea aceea, icoanele nu erau fericate, deci nu era fericată cu aur și se vedea mai bine. Multe minuni, multe tămăduiri, dar cea mai mare minune, iubiți credincioși, care s-a săvârșit, este că pentru prima dată, copia icoanei Făcătoare Bune Maicii Domnului este adusă în parohia dumneavoastră aici și va rămâne aici pentru totdeauna. Acum 85 de ani în urmă, Părintele Octavian Zmăl a pictat icoana Maicii Domnului și anul acesta, Părintele Nicolae, care este lângă noi aici alături, o pictat icoana
pe care o vedem noi. Original a fost pictată de un preot, copia este pictată tot de un preot, care are o evlavie deosebită către Maica Domnului. Sâmbăta trecută, un autocar de la Timișoara, cu 75 de persoane în autocar, a urcat până la Cuvioasa Paraschiva, iar de acolo a vrut să ajungă la Mănăstirea Adâncu, se închină la Maica Domnului și se plece spre mănăstirile Nițenea. O doamnă din autocar, care a fost bolnavă de cancer, și-a zis, Maicuța Domnului, eu nu pot să plec de aici, eu vreau să stau să mă rog ca să mă vindeci. Și spunea la ghidul care era și spune, rămânem la slujba aici, nu, noi avem cazare acolo și mergem acolo. Aproape de mănăstire, cu aproximativ 3 km, s-a stricat autocarul. Și atunci erau nevoiți să rămâi la mănăstire, să mă tăseară la priveghere, spunând șoferul la pelerin că în 2-3 ore se va remedia treaba și o să plece mai departe. Vreau să vă spun că autocarul nici în ziua de azi nu pleca de pe loc, iar pelincioșul a putut sta la toate slujbele, începând de la priveghere, cu litie, utremie, Sfânta Liturghie și Sfântul Maslu Arheres, care a fost învârșit de preasfințitul Antonie, episcop de Văr. Părintele paroh Matei Tulan a mulțumit părintului mitropolit Teofan, preasfințitului Siluan, preasfințitului Nichifor Botoșeneanul, episcop vicar al Arhiepiscopiei Iașilor, preasfințitului Atanasie de Bogdanie, arhiereu vicar al Episcopiei Italiei și arhimandritului Nicodim Gheorghiță, pentru că au prilejuit și binecuvântat aducerea Sfintei Icoane la Monte Catini Terme. De asemenea, decât să mulțumesc mult Dumnezeu și Maicii Domnului și numele tuturor frăților voastre, preasfinți părinte, transmitem gânduri de mulțumire înalt preasfințitului Teofan, mitropolitul Moldovei și Bobinii, preasfințitului Nichifor Botoșeneanu, care au dat binecuvântare de România să putem primi acest mare dar. Mulțumim preasfințitul părinte episcop Siluan al Episcopiei Ortodoxe Unitare și preasfințitul părinte episcop Atanasie de Bogdanie, care sunt mereu alături de noi și cu binecuvântări lor reușim să mergem înainte. Și în ultimul rând salutăm mâna părintului Stareț, arhimandritului Nicodim Gheorghiță, care prin dragostea Sfinției sale a reușit să aducă o mângâiere tuturor românilor din această zonă, dar cea mai mare mângâiere a dus-o icoana pe care a dăruit-o parohiei noastre, credincioșilor noștri și tuturor celor care se închină Sfântul Biserică. Cărturile de mulțumire se îndreaptă și către Părinte Nicolae, care mulțumesc. Minunile se fac în liniște. Asta, la început, am înțeles că era o dorință, un dor, ceva deosebit, dar prea mult gălăgii, prea mult sunțe. Trebuie să căutăm mai mult liniște, așa mângâierea, așa să auzim acolo rugăciunea că se duc în cer. Mulțumim iubiți Hrânțioși și frăților voastre, pentru că, cum spunea Părintele Stareț, arhimandritul Nicodim Gheorghiță, voi sunteți podoaba bisericii, adică voi împodobiți biserica. La solicitarea parohiei Monte Catini Terme, în luna ianuarie 2023, s-a pictat de către preotul Nicolae Tverdostup de la parohia Romanovca icoana cu chipul Maicii Domnului Acționița de la Mănăstirea Hadâmbu. La rugămintea credincioșilor parohiei amintite și a Consiliului Parohial, care au o evlavie deosebită către icoana Maicii Domnului de la Sfânta Mănăstire Hadâmbu, pentru întărirea și mângâierea de care toți au nevoie în aceste vremuri de încercare, departe de casă și de cei dragi, s-a binecuvântat oferirea acestui dar. Amintim că în perioada 25 octombrie-1 noiembrie 2016, icoana Maicii Domnului de la Mănăstirea Hadâmbu, care a ieșit pentru prima dată din țară, a fost cinstită în mod solemn la Biserica din Monte Catini Terme. În anii ce au urmat, împărăteasa cerului a săvârșit multe minuni în parohia Sfânta Pelagia, trăite și relatate de către credincioși.